Salut, prieteni! Vreau să vă arăt cum curăț eșapamentul la E60. Cu toate că mașina, când a venit în Germania, băgai degetul și era curat. Ia uitați acum cum este degetul. Deci nu e ok. Ceva nu e ok. Eu zic că de la motorină, filtrul de particule e activ, îi fac regenerarea pe autostradă, revizia la 7000. Deci mașina merge în condiții optime, dar a început să apară negreală. Și nu e ok. Așa că o să-l curățăm, o să încerc să-i bag numai de la OMV, motorina mai bună, și să vedem dacă mai apare în timp. Eu acum am băgat, nu vreau să dau nume, adică să critic vreo firmă, dar am băgat și Petrom și Rompetrol și vreau acum să bag numai de la OMV, să vedem cum se mai comportă după aia țevile. Dar acum trebuie să o curățăm ca să vedem după aia dacă mai apare negreală. Ce folosesc ca să curăț eșapamentul? Bureți, nu s-a spălat vasele, și soluții. Asta este pentru bucătărie. Deci puteți să folosiți cea mai bună, am văzut că e Triumf acela negru. Soluții din astea de folosit pentru ghiuvete, pentru inox. Chiar și cif o să bag. Și ăsta e bun. Deci cu soluțiile astea o să curățăm să vedeți cum arată după aia. O să folosim și o mănușă ca să ne murdărim. Și începem să-i dăm cu soluții. Așa. Dau și cu ăsta anticalcar. Uitați cum iese buretele. Deci nu e ok. Ceva nu e ok. Și v-am spus, revizia la 7000 de kilometri. DPF-ul pe autostradă curățat, adică e activ, totul e ok. Eu zic că motorina este. Motorină proastă. De-aia acum vreau să-l curăț bine și să o țin numai pe OMV, să vedem dacă o să mai fie negreală asta. Acum am băgat și Petrom și MOL și Rompetrol. Am băgat de toate. O să dau și cu ăsta la puțin mai târziu. Acum doar încerc să înmoi. Vedeți că acum e mai ok. Deci dacă e să mai apară funingină, o să ne dăm seama imediat. Arată destul de ok. Acum înăuntru e curat. Deci nu mai avem mizerie. Și o să vedem dacă cu motorina de la OMV se mai negresc. Deci e super ok acum. Am mers vreo 10 km. Văd că sunt ok. Dar o să vedem în timp. Să vedem cum se comportă. Prieteni, vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!